Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire în cadrul căreia vreau să văd ce îți este mai bine. Vreau să văd dacă rămâi în această situație, dacă tu continui să lupți pentru această relație sau dacă tu continui să aștepți această persoană, ce se întâmplă în viața ta și în relație, și varianta să renunți. Ce se întâmplă dacă renunți de tot, dacă ți iei gândul de la această persoană, dacă renunți la această activitate. Hai să vedem ce-ți transmite tarotul, ce trebuie să știi. Bun, este o situație în care oricum tu nu vezi lucrurile foarte clar și nu știi foarte mult cum anume vor merge în continuare. Asta văd clar. Bun. Uite, din nou apare această senzație 8 de spade, 10 de spade. Ești într-o situație în care nu prea mai poți. Te văd aici destul de indispus, te văd destul de supărat. Poate să fie un final care s-a produs. Văd aici o oarecare oboseală. Văd și faptul că te-ai săturat să stai în această poveste, în această relație. Văd aici, uite, o problemă legată de reputație sau o problemă legată de statutul tău, dacă ești o persoană singură sau într-o relație. Pentru alții poate să fie vorba despre relația în sine, da? Că, nu știu, vrei să fii împreună cu cineva oficial. Dacă ești o persoană singură, îți dorești ceva pentru că au și ceilalți. În primul rând, energia este luna, arcana majoră, o legătură cu un rac. Aici poate să fie o problemă foarte veche. Pe de altă parte, văd că o femeie are un rol foarte important în această situație. Este o alegere pe care tu, în primul rând, trebuie să o faci cu sufletul, trebuie să o faci cu inima, pentru că, momentan, nu ai foarte multe detalii. Momentan ești într-o situație în care tu nu vezi lucrurile foarte clar. Nu știi foarte bine ce te așteaptă, nu știi foarte bine cum stau lucrurile în această situație. Hai să vedem dacă alegi să continui cu această persoană sau dacă alegi să stai în această relație. Urmează 5 de monede, urmează o perioadă în care relația va fi destul de rece. Sau dacă alegi să rămâi cu gândul la această persoană, nu văd să se întoarcă curând în viața ta. Văd aici o problemă de sănătate care poate apărea sau chiar o senzație de abandon, o senzație de singurătate. Da? Hai să vedem despre ce este vorba cu această situație. Ce este cu 5 de monede? Da, uite, poate să fie o senzație de abandon legată de un drum, dar văd aici niște drumuri pe care le poți face împreună cu această persoană, într-un loc mai ascuns sau undeva într-un loc mai rece. De ce nu? 3 de spade. Uite, văd aici faptul că dacă tu alegi să rămâi cu gândul la această persoană sau dacă tu alegi să stai în această relație, văd o dezamăgire, văd o veste care nu-ți va plăcea în situația asta. Văd o persoană cu inima frântă, cineva care nu se simte bine. Deci mai durează această poveste, această situație. Pentru că, uite, vor fi niște discuții, da, sau vor fi niște mesaje. Poate dacă ești despărțit aici, mai aștepți să te caute persoana asta sau în continuare există o problemă în relația voastră, în comunicarea pe care o aveți. Mai pot exista certuri, mai pot exista probleme între voi. Dar uite, poate chiar să afli aici o problemă legată de acte sau dacă tu continui pe un anumit drum, eu știu, profesional și așa mai departe, aici văd niște probleme mari legate de o instituție sau niște vești pe care le primești. Să vedem în final dacă alegi să rămâi cu această persoană. 6 de monede. Nu văd neapărat o împlinire în relația asta, dar poate să fie
acel moment în care cumperi ceva împreună cu o persoană sau ți se oferă aici un cadou, dar la un moment dat văd că va fi nevoie să accepti ceea ce ți se oferă, nu ți se va oferi mult. Da? Poate chiar la un moment dat cineva va avea de luat o decizie din acest punct de vedere. Iar mi-apare o problemă. Da? Cineva poate avea o problemă de sănătate dacă ești și se continuă pe chestia asta. Uite, văd aici că dacă ai întrebat de zona profesională, aici va fi nevoie să te împarți între două locuri de muncă, două situații. Vezi că pot apărea cheltuieli neprevăzute legate de o problemă de sănătate. Sau pot apărea probleme între voi cu banii pentru alții. Dar văd aici, uite, un nou început. Ca o nebunie. Da? Ca o nebunie care apare. Și se stabilește ceva între voi. Da? Dacă e vorba de zona profesională, văd că vei merge pe un domeniu nou de activitate. Poate chiar în relația asta urmează o împărțire de bani, o împărțire de bunuri. Da? Hai să vedem acum dacă alegi să renunți la această persoană, ce se poate întâmpla pentru tine. Bun. În primul rând avem arcana majoră, Moartea. Deci aici este clar că dacă alegi să renunți, vei trece printr-o perioadă destul de intensă, destul de profundă. Văd o legătură cu zodia Scorpion. Poate să fie un final care este cumva karmic, da? Trebuie să treci prin această transformare sau poate, cine știe, vrei să renunți la un loc de muncă, vrei să renunți la această persoană. E ca și cum te-ai eliberat de ceva. Da? Trebuie să faci acest lucru, trebuie să închei ceva anume. Este vorba despre o discuție pe care o poți avea și care îți aduce transformarea. Dacă ești o persoană singură, poți să cunoști pe cineva. Da? Conexiunea dintre voi va rămâne chiar dacă voi alegeți să încheiați relația sau dacă tu alegi să îți iei gândul de la persoana asta. Conexiunea rămâne, gândurile rămân. Iar dacă ești femeie, văd aici un bărbat care va rămâne cu o supărare mare legată de această decizie. Sau o supărare mare legată de o justiție. Să vedem următoarea carte, care vine cu 6 de spade. Uite, un drum pe care urmează să-l faci. Poate chiar, nu știu, este vorba de a te muta, da? De a face niște schimbări mari în viața ta. Parcă totul începe să meargă, totul începe să funcționeze într-o anumită situație. E ca și cum tu trebuie să renunți aici la un gând, trebuie să renunți la ceva. Dacă e vorba de muncă, aici văd un loc de muncă în care va fi nevoie să faci drumuri sau poate să fie ceva, uite, foarte serios aici. Ceva stabil și uite, vei fi protejat. Și schimbarea aceasta, uite, poate să vină cu o nouă persoană, cu un nou contract, cu o căsătorie pentru unii. E ceva legat de zona străinătății sau ceva legat de o speranță mare pe care cineva o are. Acest final pentru tine este inevitabil, să știi. Ultima carte, uite, 7 de monede. Văd aici că vei fi pus într-o așteptare, dacă mergi pe acest drum. Poate chiar vei fi stabil din punct de vedere financiar, văd moșteniri pe care le poți primi. Sau dacă discutăm de dragoste, văd că te vei uita cu plăcere la alegerile pe care tu le-ai făcut, la aceste decizii pe care tu le-ai luat. Da? Să văd ceva ce se mișcă greu. Tu oricum vei mai rămâne cu gândul la această persoană. Da? Vei mai rămâne cu gândul la acest om. Parcă vei pleca undeva departe sau vei face o schimbare și îți vei aminti, da, ceea ce s-a întâmplat între voi, ceea ce trăiți.
Uite, poate să fie ceva legat de o casă, ceva legat de o stabilitate foarte mare pe care tu ți-o vei găsi aici, dar destul de greu, da? Destul de greu. Oricum ar fi, de închis se închide, deci nu știu, trebuie să renunți la ceva, dar nu-mi dau seama exact la ce. Da? Depinde ce ai întrebat. Dacă ai întrebat de o relație, să renunți la un anumit mod de abordare, da, renunță la acest mod de abordare pentru că este nevoie, da, să faci acest lucru. E nevoie să faci această schimbare, să faci acest drum, este nevoie să lași lucrurile să se întâmple, să-ți păstrezi speranța, pentru că ele se îndeplinesc. Dar dacă ai întrebat de o relație, eu aici nu prea văd să faci casă cu omul ăsta. Adică nu văd să fie o persoană extrem de stabilă, extrem de sigură pe ea. Da. Hai să vedem puțin și îngerii ce te sfătuiesc, ce trebuie să faci în situația asta. Te sfătuiesc să încerci să dai dovadă de romantism, da? Văd că uneori nu este suficientă atracție, suficientă chimie între voi, dar ți se spune să dai acestei relații o șansă. Pentru unii, deci dacă ești într-o relație, nu este neapărat nevoie să renunți la persoana asta, ci mai degrabă este vorba de a renunța la un anumit mod de manifestare, la un anumit mod prin care tu te raportezi la această situație. Da? Poate ți se cere o detașare. Vi se spune aici că de asemenea dependențele, da, sau lucrurile toxice, o abordare toxică a unei situații afectează această relație. Pentru cei care sunteți deja despărțiți și nu se mai poate, aici văd clar că apare o nouă iubire. Dar mai întâi trebuie să te eliberezi de trecut, că dacă nu te eliberezi de trecut, mai vreau o carte. Uite, o decepție aici, da? Cineva poartă o mască falsă în această relație. Cineva poartă o mască falsă. Pentru că, uite, cineva trebuie să se elibereze, să facă un efort. Fie că este vorba despre tine, să-ți dai voie să iubești, fie că este vorba despre cealaltă persoană, fie că trebuie să te detașezi de o relație din trecut. Deci, lasă trecutul în urmă. E clar. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag și nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.